Mașinile aduse din Germania sunt de domeniul trecutului. Românii întreprinzători merg tot la nemți, dar de acum aduc elicoptere. Doi români au fost reținuți de polițiști germani după ce au încercat să aducă în țară un elicopter cu ajutorul unei remorci. Microbuzul s-a stricat însă pe drum, iar polițiștii au descoperit că cei doi nu aveau asigurare și omologare pentru remorcă. În octombrie, nici armata nu a scăpat de strictețea polițiștilor nemți. Un tab al armatei a fost tras pe dreapta pentru că pierdea lichid. Soldații au fost obligați să urce transportorul pe un trailer și să îl ducă până la destinație. Păi unde? Destinația lui trebuia să fie undeva în aer, nu? Că acolo este rolul lui. O imagine, în primul rând, absolut epocală. Încă asta n-am mai văzut pe o stradă, să vezi un elicopter, da, tras, dus undeva. Și evident că ăsta este farmecul României, da, este absolut, nici nu pot să zic ceva de rău de omul ăla, știi? Adică a avut ideea asta, el știa că poate să meargă. Noi vedem acele imagini întotdeauna cu porcul, știi? Vezi imagini cu porcul în mașină sau cu, era pește, era o dace veche, era cu mult pește, curgea peștele din apă acolo, știi? Nu era niciun fel de problemă. Dom'le, om se descurcă, asta este la noi, la români, și știi ce? Îi mai învață și pe nemți cum se face. Ia, nu uite. S-a văzut în fotografie, însă în poză, acolo de coada elicopterului există un material, uite, reflectorizant, tocmai ca să atenționeze pe cei care circulau în spate, că, domnule, este un transport agabaritic, nu? Sau cum da, respectă și regulile. Îți dai seama că până la urmă n-a putut fi amendat pentru că n-aveau niște acte pe acea remorcă. Îți dai seama că nu știai ce dimensiune are, așa că nu știai ce dimensiune legală depășești. Așa că ia uite, băi, n-au alegi cât au românii imaginație, de fapt, despre asta e chestia, știi?